Armata Română, în onorul eroilor Revoluției. Un gest de respect pentru sacrificiul suprem. Slatina nu uită. Drapelul de luptă și garda drapelului de luptă, simbolul oroarei și al chirijiei, comandat de domnul sublocotenent Ioța Mihai. Defilează prin fața dumneavoastră plutonul 1, aparținând batalionului 22 Infanterie Romanați, comandat de către domnul plutonier major Vornicu Răzvan. Defilează prin fața dumneavoastră